Acum e ceapa la călit. Avem aici morcov și dăvlecel ras, ciuperci, cărință de pui și porumb și 300 de grame orez spălat. Am adăugat ciupercile. Dovlecelul și morcovul. E încă în preîncălzire, dar chiar dacă e în preîncălzire, tot gătește. Am pus carnea de pui de țară, asta a fost fiartă 40 de minute la presiune expres înainte și tocată mărunt. Porumbul, îl amestec de câteva ore așa doar. Orezul alborio, așa am pus. Și amestecăm puțin. O linguriță de sare și 750 ml de amă de pui strecurată, ca să nu fie impurități de la carne. Amestecăm așa odată. Să dăm totul după aici. Așa. Apoi închidem capacul. Uite, eram tot în preîncălzire și s-a terminat totul. Da, vreau să opresc rumenirea. Preparare rapidă și 6 minute este la orezul arboriu. Am închis capacul și start. Acum la final am deschis. Amestecăm ca să se unească el cu lichidul. Așa. Am pus pătrunjel. Amestecăm și gata. Asta a fost. Acum, ca să fie el mai moale să se așeze, pot să mai închis oala 1 minut, 2. Puțin închisă. Uite așa. Puțin. Apăs așa ca să se ducă ăla. Și aici. Da, trebuie să... Stop. Oprim oala. Am uitat. Gata. Și mai lăsăm 2 minute. Au trecut cele 2 minute. Și acum gata, l-am deschis. Nu lăsăm mai mult de 2 minute, pentru că ideea este doar să se umfle orezul un pic, că altfel absorbe tot lichidul. Gata, final.